Buongiorno Santi. C'est un plaisir de vous revoir. Sono contento. Societatea voastră pentru mine este o mare. Grazie. Adesso. Eu record împreună cu prefericirea sa și am găsit tot care să realizeze. Deci, produsă bio de la România. Mulțumim frumos. Grazie. Poartă titlul acesta. Che accogliono tutta la gente che è disperata o fuori del popolo. E ho pensato che voi siete Care au nevoie de ajutor și care sunt în il moment de... messaggio della pace di quest'anno che ho firmato oggi per lei. Acesta este mesajul la pace, care în fiecare an Sfântul Părinte îl publică. Questi sono i messaggi che ho scritto e questo è un po' l'arte che è in questa stanza, tutto questo pizzo. Grazie tante per la sua visita. Grazie. Mulțumesc mult pentru vizitul dumneavoastră. Grazie.